Bine, m-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm un joc de genul ăsta. Am jucat eu câteva runde. După aia o să mai jucăm pe aici. Da. Am mai făcut și pe partea cealaltă pe care le-a... Hai să începem la luptă. Dăm aici. Bun, am dat. Și hai să ne luptăm cu toți oamenii răi. Ăștia sunt cei răi. Noi trebuie să ne atacăm cu ei. Mamă, ce bombă dau! Mamă! Bine că mi-a dat o bombă din asta, că e destul de bună. E destul de tare jocul, da? Bă, vine așa. Haide! Iarăște! Bă, Ruda! Dar să dă eu. Ok, am înțeles. Mi-am dat cu piciorul. Haide! Apa! Ok, l-am dărâmat. Mamă, l-a făcut. O să stric asta. Gata, am stricat-o. Ok. Și aici... O să dăm, uite așa. Gata. Până acum au fost destul de ușor. Nu mă credeam să fie chiar așa de ușor. Și nu mi-am luat niciun damage, ceea ce e tare. Haide! Dar ce reclamă mi-a dat. Ok. Haide. Ok. Hai. Nature. Mamă. Eu vedeam că cade în apă. Dacă cade în apă, îmi dă 10 de minus. Ia. Cad și acum iau un număr ca să îmi iau înapoi viața. Bun. Știți cu ce vă ajută cardul ăla? Dacă de exemplu tu ai murit, te spawnează aici. Asta e tare. Ia, ce găsim aici? Știi ceva? Nu vreau să dau reclamă pe treaba aia. Nu! E bine că m-am atacat. Dar nu înțeleg de ce ăștia cu care trebuie să mă lupt, cum mă aruncă în apă, cum e direct în mă. Eu nu mor așa. Adică dacă aș mărea așa, aș fi mai tare. Am venit cam de ce Bun, i-am omorât. Ne-au banii ăștia. Peru! Nu știam că e apă. Bun, mai dăm unul. Îl măr. Hai. Ui! Ok. Îi dau pușcă. Mamă, dar cum îi dau? Au, doare, mă! Doare! Ce am dat eu acum? M-am răzbunat. Mai e cineva pe aici? Nu mai e nimeni. Vaza aia îți dă bani, dar nu mă duc după ea. Când e rele. Haide. Bă, dă ăla. Ok. O să fie cam greu să-i bat. Mamă, dar ce ușor i-am omorât. Aici putem să ne urcăm pe ăsta? Da, putem. Bun, ne-am luat încă un card. Când am luat cardul, când mi-a dat reclamă? Vreau să ia banii, Sunt banii. Bun. Ok.
serios. Ia trebuie să mă scot. Nu. Mamă, ce te rechiram acolo, vreau să mă întorc. Dar nu știu să sar acolo. Dar e imposibil. Sau nu? Pe apă acolo. Am fost submarin. Uite, eu vezi că merg pe apă și aproape că nici nu puteți nimica. Opa. Păi putem să ne urcăm acolo și să iau eu pușca aia, care e bună pentru mine. Ok. Am încercat așa acolo. Dar nu! Tot cad în apă eu. Mamă, aproape că te mor. Hai. Da, haide. Serios. Nu știam că o să rămân chiar atât de blocat. Și aici, de exemplu, e ușor, dar eu m-am făcut diferență. Și gata. Hai, dă-mi inima aia care îi acolo, că îmi dă full viață. Nu cred că ne dă, că trebuie să ai noroc 100 la milioane ca să-ți dăie. Dar se poate să-ți dăie. Nu e chiar imposibil. Ce reclamă? Reclamă pe TikTok. Lasă-mă cu TikTok-ul tău, că eu nu mă uit pe TikTok. Și oricum nici n-am TikTok. Bun. Haide, la bătaie! Ce mi-a dat? O pușcă! Dar de ce nu dai și tu mâncare? Mamă, vreau să mă arunc în apă. Nu! Au! Doare! Mamă, cum i-am dat-o? Ah! Bun! Chacalaca bum bum! Hai! M-am uitat. Au durut, mă, durut. Văd că am puteți face selfie. Dar ce-i dau? Bă, vezi că sunt destul de bun la jocul ăsta, nu mă laud. Ok. Oare să-i dau cu pușca? Nu-i dau cu piciorul. Ce dacă moare? Ha. I-am dat așa. A, și știi de unde știu mișcările astea? Există, cum se cheamă? Există undeva unde poți să dai acolo la bani și îți arată niște mișcări. Că eu, de exemplu, am văzut o mișcare care e destul de tare și o să o vă arăt. Deci trebuie să stați. Mama, am dat pușca. Nu, mi-a dat inima. Mi-a făcut full viață. Deci trebuie să stați, să dați cu pudul așa și după aia faceți așa. Adică îi dați drumul. Asta am văzut eu. Acum dacă puteați să văd pe asta. Aici e luptă. Mamă, mă loc ăsta. Acum dacă trebuie să iau mărul ăsta, dar nu pot. Hai la luptă! Ba, dar nu cred. Este din ăsta mai răi. Cum se zic eu. Bă, nu! Și puteți aici să folosiți mișcarea care m-am învățat-o. Te dă 60 de gemini. La voi să ia. Mamă, că eu am dat-o. Ați văzut? Deci așa să nu facem mișcarea. E destul de tare, n-am ce să-și zic. Ok. Dăm cu pumnul aici. Bun, asta o să trească să spargem.
Pa. Ok, acolo am dat cu pușca. Știți cum o făcut ăla s-a rotit. Aici e ceva? Deci a s-a spawnat ăsta. Aici pot să iau ceva. Văd acolo o vază din aia, cu culoarea aia. Și vaza asta îți dă mere. Și merele chiar... Ok, vreau să mă bag direct în ăla. Bun, l-am omorât pe ăla că... Acum am dat-o. Mamă, ce i-a scăpat. Bine că am avut noroc. Mamă, dau aici. O vezi că cuturile astea sunt destul de bune. Hai de la ăla de o piță. Ia plecați, mă, de aici, răilor. Ăla... Bă, nu! Bun, m-am ferit. Bă, nu plec. Bun. Bă, dar i-am dat atât de multe hituri și el încă nu a murit. Bine că i-am dat mișcarea supremă, că uite că ce tacă. Pa! Bun. Am destul de mulți bani. Uitați-vă acolo în sus și în dreapta, dacă vedeți bani. Hai, dă-mi un număr, ca să-mi fac viața full. Iar reclamă. Ok. Haide. Mamă. Dar jocul ăsta e destul de tare, dar nu-i chiar așa jocul. Că voi vedeți acum că jocul e așa, dar dacă îl instalați nu o să fie așa. Că și eu am făcut asta, m-am uitat la jocuri și după aia am văzut reclama lui și reclama lui nu era adevărată. Ok. Mamă, cum a rămas ăla. Cum a rămas Dan, că așa se numește ăla care m-a rupt. A rămas cu piciorul în aer. Alo? Bun. Am iau după bani, că banii te ajută. Ok. Găti, ceva. Aba, da, sunt. De ce? Nu asta nu înțeleg eu. De ce? Am vrut să iau banii alea degeaba. Stai că acolo era ceva bun. Am spart. Da, am dus și eu degeaba. Bă, nu chiar degeaba, că acum puteam să iau banii. Banii. Dar vezi că mișcarea asta pe care am învățat-o e destul de bună. Trebuie să dai 12 sus și așa ți-a reușit un dublu jump, ceea ce e bun. Aici iau o carne de vită. Carne de vită. Mamă, m-am omorât. Văd că ăla stă acolo și se uită. Se uită la pușcă. Nu mai te uita tu la pușcă. Hai, stai aici să te văd dacă ai curaj. Degeaba vrei să dai tu cu pușca, că nu ai dat nimica. Doar ai pus ținta pe mine, dar gloanțele au zburat în aer. Bun, am terminat nivelul. Mamă, ce-o scris mai aici? King. O scris King. Nu prea știu ce înseamnă King. Ok.
Acum ne dă puncte. Și acum o să vă arăt de unde am învățat toate mișcările. Deci, intrați aici, da? Eu vreau să iau asta. Ia. Bun, am luat banii ăștia. Ei se numesc gold, ca așa scria mai sus, gold. Uite, de aici am văzut scanere. Și aici se învăță, cum se cheamă, treburile alea care dă 60 de damage. Deci hai să vedem. Deci mișcarea 3 arată ceva de... nu am destul de bani. Ia, aici da să văd. Dar n-am destul. Aici da. Ia, hai să vedem. Ce mișcare! Deci ați văzut? E destul de tare mișcarea. Ia, ce mișcare mai e aici? Mamă! Tare! Da. Nu mai avem bani pentru nimica. Acum hai să facem și pe nivelul ăsta. Ce mi-a dat aici? Mi-a dat toate nebunile. Ce avem noi aici? Ce să folosesc din astea? Scutul. Îmi folosesc scutul. Mamă! Ce tare aici? Acum hai să facem mișcarea pe care am văzut. Mamă, vezi tu cum am făcut? Mamă, dacă mă lavim. Am făcut și mișcarea aceea. Mamă, i-am dat pe cum. Atât de easy a fost. Adică, serios acum. În 15 minute am... În 15 minute eu am apucat să-i omor. Bine. Și mai facem încă o dată. Și astea de jos sunt fre. Bă, nu mă lovi nimeni. Așa că o să continui. Aia! Aia puțin timp. Nu stau eu la discuție. Mamă, ok. Degeaba faceți voi atâta tărăboi. Oricum nu e bun. Gata, în 26 de minute. Record nou. Încă mai am pușca. Stai, în runda 3 o să mai am. Haide. Nu mai am pușca. Ba da, mai am. Ceea ce e destul de bine. Mi-am luat mâncare. Nu am omorât. Nu dau așa. Lasă să arăt de mine. Acum... iar record nou. 45 de secunde. Tare. Bine! Fix reclamă mi-a dat. Serios, acest joc stupid. Adică, serios, jocul ăsta e stupid. Doamne, eu trebuie să mă joc și jocul ăsta. Păreri? Nici o părere. Haideți! La război! Auci! Doare! Au, m-am lovit acolo, dar nu mă doare. Bun. La ce tare a fost jocul ăla prin reclamă. Și bine, acum eu am zis că nu-i tare, dar acum am zis că e tare. Nu prea știu ce am zis acolo. Haide! Doamne, stau aici la o reclamă. În sfârșit! Ticus! Băbiticus! Aici... dar trebuie să așteptăm câțiva ca să putem dezbloca. Asta este. Ok. Aici nu știu ce e mai exact.
Nu știu ce înseamnă P2, că acolo scria P2. Îmi iau și o rachetă. O rachetă. Că îți bune rachetele pentru luptă. Și da. Hai cu reclama. Haide. Bă, nu mi-a dat-o. Ba da, mi-a dat-o. Hai la luptă. Stai că mi se închide telefonul. Bun. Haide. Bune. Haide. Bun, îi dăm. Mamă, dar vezi că am făcut... ba nu e record nou. Eu credeam că e record nou. Ok. Oare ce să iau? Full viață? Sau să iau... Full viață, că știu că dacă îți iei full viață, adică inimuța aia, dacă ți-o iei, nu ți-o dă încă. Rămâne acolo în joc și când o să-ți trebuiască o să o iei. Și o să am destul de mult avantaj. Haide. Asta mult la reclama asta. Nu-mi place când de deloc. Am avut și eu jocul ăsta, a fost destul de tare. Dar acum nu mai îmi place. Haide. Bun. Eu dat asta. Dar am avut dreptate cu inima. Dar atâta. Aia puțin timp. Nu e record mare. Sau oi? Mai mi-a rămas încă o rachetă. Ce să fac? Să-mi iau inimuța iar? Nu-mi iau, că m-am încurcat un pic. Papa la fel. Papa la fel. Doare. Ce să fac? Întâi. Mamă, dar vezi că schemele astea sunt tare rău. Gata, atâta, 3 din 3.